Copilul născut în zodia Taur. Aspecte esențiale. Salut! Sunt Astredamus, profesor astrolog. Iată un copil liniștit, ascultător, manierat și care știe să evite complicațiile. Plăcerile lui sunt simple și imediat își va găsi sau stabili un scop. El se îndreaptă spre elementul concret, un joc, o carte, îi place să deseneze sau să construiască. În schimb, nu uitați să-l încurajați să-și împartă jucăriile cu ceilalți, eliminând în acest fel, pe cât posibil, posesivitatea lui încă de la o vârstă fragedă. Dacă îi faceți un cadou, un obiect de îmbrăcăminte, lăsați-l să facă alegerea după gustul lui, chiar dacă, în fapt, alegerea este simplă sau ieftină în ochii dumneavoastră. Însă astfel se va simți mai fericit. Dacă îi luați ceva scump, dar care nu este pe gustul său, veți constata destul de repede că e nefericit. De asemenea, acest copil, născut în zodia Taur, nu e nici complicat și nici mofturos, ceea ce ar putea să vă scadă vigilența. De aceea vă avertizez că tocmai lipsa problemelor din copilărie ar trebui să vă dea de gândit, căci indică un mod melancolic de a vedea viața. Concentrați-vă ca el să comunice mai mult cu ceilalți copii pentru a-i readuce al readuce din starea de introvertire, deoarece e posibil ca în adolescență să întâlnească diverse situații sau anturaje care să nu-i împărtășească ideile. Așa că să nu fiți surprinși dacă va avea momente de furie sau atitudine capricioasă, dacă ele apar, bineînțeles. Acest copil, născut în zodia Taur, își clădește plăcerea banului și foarte ușor poate ajunge la complexe de inferioritate. Pentru o bună și corectă educație a lui, trebuie să apelați la aspectul sentimental în cel mai larg sens al cuvântului. Copilul, născut în zodia Taur, este foarte sensibil la laude. De aceea, un compliment face mai mult decât o exprimare mai violentă, în ghilimele, și aduce rezultate pozitive. De asemenea, alt aspect frumos. Recompensele, indiferent cât de mici sunt ele, au darul de a-l mobiliza spre rezultate bune și reușite. Acest copil are o memorie foarte bună, așa că nu insistați să înveți împreună cu alt grup de copii, căci înclinația de a înțelege un lucru până la detalii poate crea impresia de lentoare și încetineală în ochii celorlalți. Însă, odată ce anumite cunoștințe îi intră în cap, ele vor rămâne acolo pentru totdeauna. Străduiți-vă așadar cât mai mult să îi stimulați imaginația. Alt aspect important al copilului Taur este acela că încă de mic înțelege valoarea banului. Învățați-l despre scopul banilor, dar și despre valoarea și capcanele acestora. Învățați-l că iubirea este mai importantă decât banii.